Simplitatea este complexitatea rezolvată. A spus-o cândva Constantin Brâncuș și are foarte mare dreptate. Adi Scripnic este numele meu și în acest videoclip o să discutăm de ce anume complexitatea îți ține afacerea pe loc și care sunt cele 4 lucruri esențiale pe care să te focusezi dacă vrei să-ți atingi obiectivele cât mai repede posibil. Dacă încă nu te-ai abonat la acest canal, te îndemn să o faci acum, deoarece în fiecare miercuri voi posta câte un videoclip nou cu cele mai eficiente strategii de marketing care funcționează în acest moment. Majoritatea proprietarilor de afaceri au tendința de a complica lucrurile. Încep să facă tot felul de acțiuni care nu neapărat se dovedesc a fi eficiente și la finalul zilei nu doar că nu îi apropie de obiectivele propuse, dar dimpotrivă îi depărtează tot mai mult de acestea. Recunosc, am și eu uneori această problemă de a complica inutil lucrurile, când în realitate totul ar trebui să fie mult mai simplu. Iată care sunt cele 4 elemente esențiale pe care trebuie să te focusezi dacă vrei să atragi mai mulți clienți, să-ți crești încasările, să-ți simplifici afacerea și la finalul zilei să-ți atingi obiectivele pe care ți le-ai propus. Vorbim despre atragerea clienților potențiali, conversia acestora, adică transformarea clienților potențiali în clienți plătitori. 3. Ascensiunea. Ne asigurăm că clienții pe care deja i-am atras vor achiziționa produse mai scumpe sau servicii suplimentare. Și 4. Retenția. Un aspect foarte important, deoarece la finalul zilei toți ne dorim ca clienții pe care îi obținem să stea cu noi cât mai mult timp și să-i încurajăm să facă achiziții ulterioare. Cum implementezi toate astea în strategia ta de marketing? Foarte simplu. În primul rând, trebuie să înțelegi că reclamele sunt doar o parte a ecuației. Prin reclame rezolvi de fapt prima problemă, atragerea clienților potențiali. Da, reclamele pe Facebook și pe Google reprezintă o sursă foarte bună de generare lead-uri, da? De clienți potențiali care sunt interesați de produsele sau serviciile tale. Însă, aceste reclame nu îți garantează în niciun caz că acești clienți potențiali se vor transforma în clienți plătitori, nu îți garantează că acești clienți vor achiziționa și alte produse de la tine și cu atât mai mult nu îți garantează că acești clienți vor sta cu tine mult timp. Așadar, pe lângă reclamele propriu-zise, care rezolvă doar o parte a problemei, trebuie să ai și un sistem de conversie, ascensiune sau retenție. Cum poți face asta? Foarte simplu, folosind un sistem automatizat de follow-up pe WhatsApp, care răspunde la întrebările clienților potențiali, încurajându-i să facă o programare și să-i reactiveze pe clienții existenți cu oferte sau promoții. În așa fel, nu doar că atragi clienți noi, dar practic îți pui afacerea pe pilot automat. Pentru că la finalul zilei, profitul este tot ce contează. Și ține minte, simplitatea bate complexitatea. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să te abonezi la acest canal. Până data viitoare, mult succes!